Hai să începem și clipul de astăzi, că e foarte mișto. O să schimbăm mizerile astea de iarnă. S-a terminat iarna, a venit căldura, cu toate că e frig. Punem jantele de vară, noi nouțe, abia aștept să le vedeți, pentru că câțiva dintre voi le știți. Mi-a fost greu să le cumpăr și m-am ajutat de unii din voi, din membrii cu care mă joc în fiecare seară Canter, să-mi aleg un set de jante. Și sunt mișto tare de tot și o să le vedeți. Hai încoace! Și tot în episodul de astăzi avem Ibiza, facem capacele la fețele de uși ca să le terminăm și pe astea să le vedeți exact cum trebuie să arate ele. Săptămâna asta e un pic mai liberă la garaj și am zis hai să facem treabă, să schimbăm și jantele, că a venit vara, și hai să facem și fețele de uși, să terminăm odată cu fețele de uși, pentru că am zis că terminăm cu Seatul, dar nu putem să lăsăm fețele de uși așa și plus că oricum o să mai fie un episod, trebuie să facem neapărat stopurile. Vedem când le rezolvăm și pe ăla. Și sigur o să vă întrebați, Dulou, ce ți-a murit acolo pe piept, frate? Am schimbat lavalierele și chiar vreau să vă zic că unii mi-au spus că se aude prost. Spuneți-mi acum în comentarii se aude mai bine. O să vorbim și de lavalierele astea un pic, pentru că vreau să fac niște reclamă gratuită la photohobby.ro, site-ul de pe care le-am cumpărat. De ce? Pentru că au fost băieți super ok și mergem înăuntru să facem un pic de reclamă ca să vedeți și cum arată lavalierele astea, pentru că sunt foarte finuțe, foarte drăguțe și foarte mișto. Gata, ați văzut că a dispărut asta de aici. Unde credeți că e microfonul? Sub șapcă aici, da? Holyland Lark M2. Nu le fac reclamă, iarăși nu e o sponsorizare, am dat bani pe ele și le-am cumpărat de la photohobby.ro și iarăși nici de la ei n-am avut niciun beneficiu, dar le fac reclamă pentru că au fost super ok. De ce? Au avut cel mai mic preț de pe piață, deci mult mai mic decât în altă parte la ele. Nu l-aveau pe stoc. I-am sunat, l-au comandat special pentru mine la același preț. Ceea ce mi s-a părut super ok, pentru că alții ar fi zis, bă, ăla e prețul vechi, stai că prețul nou e altfel. Nu, la același preț, am așteptat 2 săptămâni, l-au comandat prin furnizor, direct de unde l-au comandat și hai să vă arăt un pic cât de frumos este. Vine în carcasa asta cu transmițătorul, 2 receivere, sau nu, receiverul și 2 transmițătoare și ăsta e tot microfonul, sau lavaliera. Și are un magnet pe spate aici și poți să-l pui inclusiv pe șapcă, acolo e magnetul și aici este microfonul, nu? Și eu zic că se aude foarte mișto, am făcut niște probe, am ascultat, acum pe video o să-mi ziceți voi dacă se aude mai bine ca înainte sau nu, că nu o să vorbim toată ziua despre lavalierele mele, dar voi ați zis, eu v-am ascultat și s-a făcut investiție în sunet, cel puțin. Pe video, poate mai încolo. Dar hai să mergem mai departe, că avem o groază de treabă. În primul rând, hai să ducem jantele la vulcanizare. Anvelopele sunt deja la vulcanizare, așa că trebuie să luăm jantele și să le ducem și pe astea ca să ni le... Ce credeți că vi le arăt de acum? Nu, avem aici jantele, mergem să le ducem la vulcanizare ca să le încalțe, să pună cauciucule de vară pe ele. Nu pe accentul bine, mă. Cauciucule vechi pe care le aveam, niște gunoaie, dar de unde atâta buget? Mergem la vulcanizare, montăm astea și după aia ne ocupăm să le punem pe mașină, evident. Ia! Opa! Nu mai scule pe la prieteni ăștia ai mei. Am ajuns aici la Mario să dăm jos roata și ideea este că am venit cu o singură roată, să o punem, pentru că pe spate sunt niște arcuri sport roșii, foarte sport, lăsate mult și s-ar putea, având în vedere că originala asta de 16 ET43 și asta pe care o punem ET30, e posibil să atingă sus aici. Așa că acum punem o roată și vedem ce se întâmplă. Bine, și un distanțier, că na, e de 66 aia. Ia uitați-vă cât de mult iese asta. Hai să vedem care e norocul meu. Mam. Ai lăsat-o până jos? Nu, a? Mai am o linie. O linie mai e? Ah, credeam că se urce pe el. Hai că celelalte 3 roți le punem frumos aici în fața garajului. El o stare să mai urcăm. Cric, galben. Vezi unde bagi cricul ăla? Prag. Păi asta zic. Ai mai făcut-o de astea? În prag? Da. Pe prag. La mașina mea? Da, mă, da. Păi și dacă la mașina ta ai făcut, eu ce pretenții să am de la a mea? Nu știu dacă e să prag. Bă, așa prostă l-ai pus, nu să mor eu dacă nu știu mai prost. Bă, lăsați-mă că e rupt în spate tot. Lasă-ne că după ce ridici mașina mergem la spital. Gata, mă, și... Cred că trebuia mai în spate. Ai făcut intenționat să enerveze Ionașcu, să se ducă el. Pula mea, dar nu se duce în sus, o să tragă, nu poate să tragă cricul sub mașină. Cum mă să nu poate? Nu poate. Ia uite, mă. Da, și poate să ducă cricul cu în față, uite. Hai, ți-aduci tu o jantă din aia. O jantă elegantă, numai una elegantă să le care. Băi băieți, deci tot bulanul de pe ziua de astăzi l-am consumat acum cu roțile astea. Uitați-vă pe spate aici. Intră
bancnota. S-a așezat bine pe spate, doar că, logic, la ce drumuri avem noi și numai curtea asta cum arată, o să ating acolo, dar ideea este că pot să merg până la băieți să-mi fac unghiul de fugă și pe spate să fac un mic camber ca să nu mai mi atingă milimetric acolo când iau gropi. Așa e spatele. Eu cu mașina când am făcut-o să fie dreaptă, paralelă cu șoseaua, că nu-mi place să fie ridicată de fund. Hai să luăm o mică pauză ca să aveți timp să vă abonați și voi la canal. Aici jos. V-ați abonat? Gata? Nu uitați că în august anul ăsta o să dăm Seatul Ibiza. Fiți atenți în fiecare duminică la ora 5 la premieră. Scrieți în comentarii acolo ca să vă văd că sunteți activi. Cei mai activi fani de pe canal vor participa la extragere. Aici jos. Ați dat? Pe capul ăla? După cum vedeți pe față e spațiu acolo, intru și eu. Dar pe spate am lăsat-o mult și acum ori o ridic și îmi stric tot feng shui-ul meu aici și nu prea pot să o ridic pentru că am arcuri și nu am reglaje, sau mă duc la geometrie și pe unghi, și așa trebuie să fac unghiul de fugă, pe spate îi fac un mic camber și dau un negativ, probabil un grad maxim și atunci o să fie perfect să-mi intre. Bine, degetele nu o să intre acolo, dar ia uitați-vă cum sunt jantele astea. Ah, ce frumusețe! Acum ce facem, că sunt etrierii urâți? Trebuie vopsiți, nu? Ar fi trebuit să le spăl și eu înainte să vă arăt. Da, cam asta a fost cu jantele. N-am terminat cu ele, pentru că vreau să le dau o protecție ceramică. Vreau să rezolv problema din spate, să le fac capace la prezoane, să le fac capace centrale, că nu o să le pun capacele lor. Jantele sunt pe 18, 8J, ET30, cum ziceam mai devreme. Ies foarte mult în afară, ceea ce este foarte mișto, pentru că față de alea de iarnă sau față de ce am avut înainte, bombă. Vin la față. Și pe față și pe spate. Și sunt de la Elite Wheels, o firmă, Italia scrie acolo, făcute în Republica Populară Chineză. Logic, trebuie să am grijă la gropi. Dar sunt foarte frumoase, au fost foarte ieftine, undeva la 700 de lei bucata și schimbă mașina complet. Acum, bronzul ăla nu prea se mai potrivește cu galbenul. Ce ziceți? Dăm galbenul la jos? Îl lăsăm? Sau îl înlocuim cu ceva mai spre culoarea aia de acolo? Hai să mergem mai departe, că avem treabă și cu Seatul și cu asta. Deocamdată pentru clipul ăsta am cam terminat. Scrieți în comentarii dacă vă plac noi mei Adidas. Știre de ultima oră, când am crezut că terminăm cu Passatul și trecem la Seat, am rezolvat o programare. Ia uitați-vă acolo. Se vede? Chestia asta de aici e o poveste destul de drăguță. Când am cumpărat mașina la, nu știu, o săptămână după ce am cumpărat mașina, la spălătorie am intrat într-o boxă în care nu mai fusese una îngustă așa și când am plecat, n-am știut că furtunele se pun într-un anumit fel, am agățat furtunul cu ăsta, a venit pistolul de spălat după mine, i-a făcut mare lovitură aici. Schimb, după aia am încercat cu niște prieteni, că știm noi cu îndreptare din aia, paintless, fix asta facem acum, mergem la PDR și aseară pe Discord am observat că nu toată lumea știe ce înseamnă PDR. Cred că Paintless Dent Removal este o procedură prin care se scot îndoiturile de la tablă fără să vopsim mașina. Cu niște scule, cu niște ventuze, au niște chestii de fier de intră pe sus, pe acolo, îndreaptă din spate, bat din față, vin cu ventuze, le trag. Ideea este că îndreaptă îndoiturile de genul ăsta fără să mai vopsim ușa. Și acum asta facem, ducem mașina la Enis, să o lăsăm acolo să se ocupe de treburile astea, punem și un timelapse, ne-a lăsat să filmăm o procedură din asta. Acum ideea este că de când a văzut mașina mea, a zis că asta e posibil să nu poată să o scoată. Din cauza că ne-am bătut noi joc, că dacă era doar o îndoitură simplă, era mai ușor, dar aici tabla este deja făcută staniol. Am tot încercat cu fiarele alea de la PDR pe interior, trage, bagă și s-a făcut aici hârtie creponată, dar a zis că face tot posibilul și oricum sunt sigur că poate să o scoată mai bine de atât, că asta e cea mai mare și cea mai deranjantă. Dar nu e singura. Acum eu am spălat mașina și nu prea se văd, doar că el are o chestie din asta prin care bate lumina cu dungi și vede absolut toate îndoiturile și o să se ocupe de toate și o să pună un timelapse ori la aia, ori la alta, ca să vedeți și voi procedura de PDR, Paintless Dent Removal. Așa că ducem mașina acolo, o lăsăm, dăm drumul la timelapse să vedem ce scoate din ea. Vreau să o îndrepte, v-am zis, cel mai mult acolo mă doare și ce mai are pe sus, pe aici, mai are pe undeva pe aici, dacă nu mă înșel, dar e spălat acum și eu nu-mi dau seama la lumina asta. V-am zis, vine cu o chestie foarte mișto. Hai să dăm drumul la timelapse să vedem ce ne face Enis acolo.
era aici, mă? Cum era? Deci era hârtie creponată aici, mă jur. Super tare. Alaltă nu mă uit că nici nu le vedeam, da? Băieți, vreau să vă zic că dacă nu credeți în magie, ăsta este momentul să vă deschideți sufletul și să credeți. Lăsăm la o parte că aveam o îndoitură pe undeva pe aici. Nu mai e nicio îndoitură pe toată mașina, dar hai să vă arăt ce era aici. Știți ce era aici, de fapt? Hârtie creponată. Băiatul mi-a zis, bă, nu pot să o scop perfect. Problema e că dacă vă arăt acum, nu prea vedeți unde e problema. Uitați-vă și voi în zona asta de aici. Pun încă o dată filmarea ca să vedeți cum era. Uitați-vă ce a făcut. Cu fiarele alea ale lui și cu ce a făcut el acolo. Deci, din punctul meu de vedere, asta este magie. E de-aia, cum zice, e magie din aia neagră. Nu, n-ai cum. Deci eu o știam, chit, șlefuit, vopsit din nou. Da, bun, mergem mai departe. Dacă vreți să apelați, dacă sunteți din Constanța sau din împrejurim, evident, și vreți să apelați la serviciile de PDR, vă las numărul mai jos în descriere și sunați cu încredere că nici nu-i scump, foarte important. Și uitați-vă, ce îndoitură urâtă era acolo. Mi-a zis că e posibil să nu o scoată și mi-a zis că n-a scos-o perfect, dar eu înțeleg, oamenii perfecționiști au un stil, preferă să zică dinainte că e posibil să nu iasă, ca atunci când iese să te impresioneze. Și eu, cu ochii mei, eu nu văd diferența. Deci, ba da, văd undeva pe aici o chestie micuță de tot, dar față de cum era, altă treabă. Și ca să încheiem, hai să vă arăt ceva mișto. Ia uitați-vă ce dulăi frumoși, cu ochii roșii, din aur. Hai să vă arăt în partea asta că-s deja montați. Că parcă se schimbă janta un pic așa, nu? Opa, bronz și cu un fel de auriu. Salut, Romică! Aș putea zice că am terminat cu jantele, dar n-am terminat pentru că vreau să acopăr și prezoanele și de-abia după aia pot să zic că am terminat, dar până acum este bombă. Scrieți în comentarii dacă vă plac jantele astea nebune și hai să mergem mai departe să ne ocupăm și de seatul ăla. Not a game, it's a rich thing. Și cam așa arată piesa proaspăt scoasă din CNC, doar că nu este gata. Logic că nu este gata, nu mai trebuie îmbrăcată, dar mai avem o problemă și problema este simplă. Ca să nu dăm greș, am făcut cartonul ăsta la laser, pentru că ce s-a întâmplat? Hai să vă povestesc. CNC-ul taie exact cum îi dai, cu mici marge de eroare. Dar noi când am făcut fețe de uși, acum 4 luni, 5 luni, am tot încercat mai multe fișiere până mi-a plăcut mie forma. Și eu când am făcut acum chestia asta, nu m-am mai gândit care o fi fost forma aia pe care am tăiat-o prima oară. Și am tăiat și nu mi-a ieșit cum trebuie, prima oară. Asta e a doua față de ușă. Da? Și atunci am tăiat la laser mai multe variante de carton până am găsit-o pe aia care se potrivește. Și după varianta asta de carton, după ce o punem la față, avem niște colțuri care trebuie remediate. Bine, acum nu l-am pus eu cum trebuie, dar e puțin de tot, am făcut deja o dată și o să luăm la șmirghel. Pur și simplu vin cu niște marker, trasez ce mă interesează să dispară și vine Năiță și face un pic cu șmirghelul, bam, și după aia vine piesa perfectă. Am încercat deja pe partea stângă, asta este partea dreaptă și asta facem acum ca să
potrivim piesa să intre bine în fața de ușă și după aia, evident, mai avem ceva de făcut la ele. Mai departe o să folosim scula asta, freza asta în 45 de grade și cu rulment, ca să facem la difuzoare un șanfren frumos, în 45 de grade, că arată urât așa. Facem o adâncitură în 45 de grade, pe jumătate așa, cât ne permite și spațiu aici, că puteam să mă duc cu ăsta mai încolo, dar atât am putut. Bun, și bineînțeles că dăm drumul la timelapse să vedeți cum se rotunjesc astea. Și cam așa arată capacele până să ne băgăm în ele, le tapițăm și noi, să punem acolo ce-o fi în gaura aia, vedeți voi mai încolo. Așa vine cu 45 de grade, elegant. Tu ce faci, mă, acolo? Să-și mă căcat de navigație. N-ai cum să filmezi. N-ai cum să faci un vlog, stai că te-am călcat. Și pe partea dreaptă la fel, numai că nu pot să intru acolo. Altă viață, deja se schimbă un pic, ha? Acum ce avem de făcut este să-l așteptăm pe Adi să le tapițeze, că o să le tapițeze la noi aici în garaj. Hai să vedem ce s-a întâmplat cu ușile astea. Ei, parcă altă viață. Nu se mai văd șuruburile la difuzoare. Alcantara, tati. Acolo avem alcantara fără burete, acolo avem alcantara cu burete, dar parcă totuși nu este... Nu-i complet, nu? Ia hai să vedem dacă putem să facem ceva. Bă, băieți, parcă totuși e altceva, nu? Avem acolo o mare siglă cu dulău pe goldea, nu? Cum ne place nouă să se potrivească cu volanul ăsta, și ce zic? Aur, tati, alcantaura, problemă, dar parcă totuși tot lipsește ceva. Parcă totuși acum sunt complete. Ia uitați-vă așa. Fețe de uși custom, Seat Ibiza, dulău P1, cel mai ambițios proiect al nostru. Cum ar fi să apăreți voi la o întâlnire de pasionați auto, bineînțeles, și să deschideți portiere, să dați drumul la muzică pe nebuniile astea. Deci până și eu sunt fascinat de ce se întâmplă aici, mă jur. Să nebunesc, uitați-vă și voi. Mi se întâmplă rar să rămân fără cuvinte, dar acum da, stau și mă uit când prin telefon, când direct în fața de ușă
Și îmi place mult de tot ce ești aici. Planul era complet diferit, credeți-mă, la început aveam altă idee, complet altă idee, dar împrejurările ne-au făcut să mergem pe varianta asta și mi se pare wow. Bun, nu mai vorbesc, ați văzut, dacă vreți să mai vedeți încă o dată, mai dați încă o dată la clip aici. Cam asta a fost tot pentru astăzi. Asta este mașina pe care unul dintre voi o va câștiga și unul dintre voi o va duce la întâlniri, la evenimente, la unde vreți voi, în parcări. Asta este mașina. Așa că ne vedem în august și succes tuturor! Cu cât avem mai mulți oameni activi, cu atât mai multe șanse să creștem numărul celor care vor ține mâna pe mașină ca să o câștige. Dar nu-i problemă, că în principiu mașina asta e aproape gata și sunt aproape sigur că o să venim cu încă un proiect. Poate nu așa ambițios, dar sigur destul de frumos. Ce ziceți de Golful ăla 4? Ne ocupăm de el? Hai să ne vedem data viitoare. Dacă v-a plăcut clipul ăsta, lăsați un like jos acolo, scrieți în comentarii ce părere aveți de ușile astea și de tot ce v-am arătat în episodul ăsta. Și dacă nu te-ai abonat încă, dă-i click pe subscribe și încă o chestie foarte importantă. Dacă vreți să vedeți tutorialele pe care le facem, faceți-vă membri, dați pe join sau pe linkul de jos din descriere și faceți-vă membri de la Dulou Family în sus, aveți acces și la tutorialele pe care le facem, care sunt mură în gură cu basic-ul din Car Audio și în principiu puteți să veniți voi cu ce sugestii vreți pentru clipuri viitoare. Așa că ne vedem data viitoare cu alte nebunii. Baftă duloilor!